Are și un accelor stare ca lumea. Ai văzut cum face și nici nu pui frână. Sau să o lași din accelerație, știi? Păstrează constant accelerația. Pe care văd. Dreaptă. Da, și dacă îmi lași pe magica orice când spate. Băi, mi-am zis, e primul care ne încarcă. E, na, ne încarcă să